Cum activăm CS-Tech Box, cum îl conectăm pentru prima oară la rețeaua de Wi-Fi, cum modificăm parola dacă am tastat-o sau am salvat-o greșit și, în ultimul rând, cum îl adăugăm în contul nostru de cloud de la CS-Tech pentru a-l putea accesa de oriunde din lume. Toate aceste aspecte o să le discutăm în materialul ce urmează, așa că hai să începem! Bine v-am regăsit la CS-Tech Cloud, eu sunt. CS-Tech Box a ajuns la voi și sunteți în momentul în care trebuie să-l configurați pentru prima oară, așa că este nevoie să țineți cont de următoarele aspecte. În momentul când am conceput CS-Tech Box, m-am gândit să fie o autentificare cât mai ușoară, o procedură cât mai simplă, care în mod normal n-ar trebui să-ți ia mai mult de 3-4 minute, iar după ce ai făcut această procedură, CS-Tech Box va continua să funcționeze fără să fii nevoit să o mai repeți vreodată. Procedura constă în următorii pași. CS-Tech Box este un dispozitiv care se conectează la rețeaua ta de Wi-Fi și asta înseamnă că el are nevoie să fie pe același Wi-Fi conectat cu prizele, modulele inteligente și invertoarele tale pentru a putea comunica. Pentru cei care sunteți mai tehnici, CS-Tech Box trebuie să fie pe același subnet cu aceste echipamente pentru a putea prelua și transmite date către ele. Pentru cei care aveți rutere care emit rețele Wi-Fi în mai multe frecvențe, adică 2,4, 5 GHz, 6, 7 GHz, asigurați-vă că CS-Tech Box este conectat la rețeaua de 2,4 GHz, la fel ca celelalte dispozitive, pentru că nu va funcționa fiind un dispozitiv de tipul Smart Home decât cu 2,4 GHz, la fel ca invertoarele voastre și ca prizele inteligente. CS-Tech Box are nevoie să fie conectat la internet, cel puțin la prima utilizare, pentru a se autentifica cu serverele noastre. El transmite o informație către serverele verifică că este un dispozitiv vândut de către noi și pur și simplu îl activează. Activarea se face permanentă, se face o singură dată, se salvează pe chip și indiferent pe viitor dacă veți da restart sau veți da reset la setările din fabrică, nu va trebui să reluați această procedură. Procedura oricum se face în mod automat, trebuie ca CS-Tech Box să fie conectat la un Wi-Fi, iar Wi-Fi-ul respectiv să aibă internet, iar el va face chestia aceasta în maxim 10 secunde în background, fără ca voi să fiți nevoiți să faceți ceva. Eu o să vă arăt cum veți face toate aceste proceduri, dar aș vrea să țineți cont de următorul aspect. Fiecare CS-Tech Box vine pe cutie cu un Cloud ID. Acest Cloud ID este modul în care tu vei interacționa cu CS-Tech Box în relația cu noi. În sensul că dacă ai nevoie de suport din partea noastră, noi ca să putem identifica un anumit box în țară, trebuie să cunoaștem acest Cloud ID, iar tu va trebui din meniul de rețelistică să ne activezi suportul remote, iar în felul acesta noi vom putea să te ajutăm să configurezi acest box dacă te-ai blocat într-un anumit punct. Tot acel Cloud ID îți dă ție posibilitatea să-ți creezi un cont pe cloudul nostru, pentru că fără acel Cloud ID nu putem să permitem conturi noi. Vrem să avem conturi pe server făcute doar de la cei care au un dispozitiv vândut de către noi, așa că în momentul în care începi pe cloudul nostru să-ți faci un cont, va trebui să pui acel Cloud ID și va trebui ca boxul să fie conectat la internet. Deci nu încerca să conectezi, să-ți faci un cont înainte să ai boxul conectat la rețea și la internet. Primul pas este l-am conectat la rețea, rămâne pe rețea și în momentul respectiv voi putea face contul. O să vă arăt pas cu pas cum facem acest lucru. Tot acel Cloud ID este foarte important în momentul în care încercați în contul vostru să introduceți acest dispozitiv. O să vă ceară să introduceți ID-ul, după care va trebui să apăsați fizic pe un buton pentru a confirma că boxul este la voi, iar în felul acesta va fi integrat în contul vostru, iar de acolo îl veți putea accesa și pe local, dar și oricând din afara internetului dacă aveți planul premium activat. Aș vrea să deschid cutia și să vă arăt exact că acest label l-am pus în mai multe locuri. Suntem 100% siguri că după o perioadă o să arunci această cutie și probabil o să pierzi această etichetă, așa că am pus încă o copie pe care o poți păstra undeva având același ID pe ea. Practic ne-am gândit că o să o pui așa de bine încât nu o să găsești, încât inclusiv pe spatele dispozitivului o să găsești aceeași etichetă, iar ea va fi oricum permanentă aici. Tot în cutie vei găsi un cablu de alimentare USB către USB-C și bineînțeles vei găsi un Quick Start Guide cu un cod QR pe care dacă îl vei scana te va duce către manual, iar manualul o să-ți arate exact pașii pe care îi facem noi aici. Alimentarea se face cu orice alimentator de 5V cu minim 1 amper. Eu o să folosesc aici un alimentator de telefon mobil. Cei care aveți echipamente de la Victron puteți conecta CS-Tech Box direct în unitatea Cerbo sau unitatea GX, iar de acolo se va alimenta. O să deschid ambalajul pentru că sunt două elemente pe care le vei găsi în interior. Unul este CS-Tech Box, iar al doilea este
această mică cheiță pe care probabil o știi de la telefoanele mobile pentru SIM. Noi o să o folosim pentru a apăsa butoanele de pe spate, pentru că CS Tech Box vine cu două butoane. Ele sunt marcate cu R și cu A. R înseamnă butonul de restart, pur și simplu în orificiul de deasupra R-ului. Dacă vei apăsa o singură dată, pur și simplu CS Tech Box se va restarta și evident avem butonul A, care dacă este apăsat va face mai multe lucruri. El se numește Action și în funcție de cum este și cât este apăsat va face anumite funcții. Vom păstra această cheiță pentru că o să fie necesară în momentul în care vom integra acest CS Tech Box în contul nostru. Pentru a putea să-l conectăm la rețeaua voastră de Wi-Fi, trebuie mai întâi să ne conectăm cu un telefon, o tabletă sau un laptop la rețeaua pe care el o generează, iar de acolo el va scana rețeaua Wi-Fi, va vedea Wi-Fi-urile pe care le ai disponibile, îți va cere parola și se va conecta ca orice alt dispozitiv la rețeaua ta. Pentru a face acest lucru ai nevoie să-l alimentezi în partea din spate. Odată ce l-ai alimentat, o să vezi că se vor aprinde două LED-uri. Primul LED este LED-ul de status, este LED-ul care îți arată că dispozitivul este alimentat, iar în partea de jos este un LED care se va schimba în funcție de ce face dispozitivul. În momentul de față luminează verde intermitent, asta înseamnă că acest CS Tech Box generează o rețea Wi-Fi la care noi ne vom putea conecta. O să fac acest lucru și pentru a merge cât mai rapid, vă recomand opriți Wi-Fi-ul laptopului sau telefonului, reporniți-l și așteptați câteva secunde și CS Tech Box va genera rețeaua la Wi-Fi la care ne vom conecta. În cazul acesta puteți vedea că a generat CS Tech și urmat de 8 caractere. O să încearcă parola. Parola de default este de la 1 până la 8. O puteți vedea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. În momentul de față, laptopul meu se conectează la rețeaua pe care o generează acest CS Tech Box și după ce se autentifică o să ne deschidă o fereastră, iar fereastra respectivă va scana în mod automat toată această rețea. Pur și simplu va scana toate rețelele pe care CS Tech Box le are în jurul lui și le va afișa. În cazul meu a detectat 4 rețele, puteți vedea că am Huawei și 3 rețele wireless. O să mă conectez pe rețeaua care se numește chiar wireless. O să-mi pun parola și o să dau salvează și conectează-te. Îmi va spune că dispozitivul va ieși din Access Point Mode și se va conecta la rețeaua de Wi-Fi. Se conectează, iar în acel moment LED-ul din spate nu o să mai lumineze intermitent și o să rămână verde, ceea ce îmi spune că CS Tech Box este acum conectat la internet. Odată ce s-a conectat la internet, în câteva secunde se va duce către serverele noastre, își va salva cheia de autentificare, probabil a făcut această operațiune deja și este un dispozitiv care este activat. Pentru a-l putea conecta și pentru a putea să te conectezi la el, va trebui să mergi pe site-ul nostru. Site-ul se numește cstechbox.com, vei da click pe Cloud Access, iar de acolo ți se va deschide fereastra de login. Fereastra de login îți va cere să pui un username și o parolă, pentru că tu nu ai un username și o parolă deja. Îl vom da pe limba română și vom putea da pe înregistrare gratuită. Am dat click pe înregistrare gratuită și de aici mi se cere să completez datele mele. Voi pune e-mailul, CS Tech Box îmi va transmite un e-mail, va trebui să verific e-mailul respectiv, voi pune numele și voi pune o parolă. Parola trebuie să fie cât mai complexă și evident în partea de jos puteți vedea că aveți Box ID. Box ID este ID-ul care îl găsești pe etichetă. Fără el și fără ca dispozitivul să fie conectat la Wi-Fi, nu o să puteți să creați un cont. Odată ce ați creat contul, următorul lucru pe care îl faceți este să vă logați și o să intrați în interfața voastră cloud. Interfața este interfața pe care ați văzut-o probabil în celelalte materiale, unde puteți gestiona mai multe boxuri pe care le aveți. În cazul meu, fiind mai multe boxuri, aș vrea să-l adaug și pe acesta, așa că o să merg pe butonul din dreapta care se numește Add New Box și voi introduce efectiv ID-ul care l-am pe etichetă. O să îl pun manual aici. O să dureze câteva secunde, că este destul de lung. Este unic pentru fiecare dispozitiv. Imediat am pus ID-ul și dau pe butonul Continue. În momentul de față, interfața îmi spune că CS Tech Box va lumina alb, asta înseamnă că este în modul de împerechiere cu serverele noastre și va trebui să apeși cu această cheiță o singură dată pe butonul A. Ai apăsat pe butonul A, dispozitivul a revenit la lumina verde și poți vedea că ni se spune că boxul nostru este acum asociat contului meu. Efectiv, dacă voi merge în lista mea de dispozitive, probabil o să fie ultimul în listă și îl poți vedea. Este CS Tech Box, este în Râmnicu Vâlcea, poate fi accesat punând în browser cstechbox.local dacă nu cunoști adresa de IP, dar adresa de IP îți este evident și afișată în contul cloud. Pentru cei care au contul premium, puteți oricând să-l accesați apăsând butonul Conectează-te la box, iar de aici va putea fi accesat de oriunde din lume și efectiv vei fi întâmpinat de o fereastră care spune că ai 30 de zile
în planul premium de test. Vei testa exact să vezi cum lucrează CS TechBox în planul premium. Efectiv, ai o interfață, interfața conține date demonstrative în momentul de față. În momentul când vei începe să spui echipamentele tale, o să dispară aceste date care le-am pus pe post de pur și simplu dummy. Sunt niște date pe care le-am pus să vezi exact cum arată interfața și din momentul de față poți vedea că eu am acces la acest box prin intermediul internetului. Dacă totuși aș vrea să-l accesez local pentru că nu vreau să mențin un plan premium, voi face click pe adresa de IP, voi deschide o nouă pagină și efectiv voi pune în bară adresa de IP. Odată ce am pus adresa de IP, o să mi se deschide interfața locală, o să o pun în limba română și o să-mi ceară un username și o parolă. Acestea sunt standard, sunt admin și admin. Ulterior, tu din configurările boxului le poți schimba. O să dau autentifică-te, nu vreau să salvez parola și durează câteva secunde. Interfața noastră așteaptă să preia date de la sistemele fotovoltaice, le pune pe toate într-un ansamblu, iar când datele sunt procesate, o să-ți afișeze interfața. Nu afișăm interfața în mod direct pentru că sistemele fotovoltaice și dispozitivele nu transmit date în același timp. CS TechBox a văzut că nu are în momentul de față echipamente împerecheate, așa că ți afișează inclusiv pe local interfața standard pe care o găsești în momentul în care îl pornești. Și îți spune foarte clar, afișăm valori demo, configurează sistemul. Poți vedea în partea de sus că ai o iconiță care arată un Wi-Fi. Asta înseamnă că tu ești conectat în modul Wi-Fi. Dacă mergem pe modul server și ne conectăm remote și dau click conectează-te la box, o să vezi aceeași interfață, numai că în partea de sus o să-ți afișeze un norișor, pentru că acum ești conectat în modul remote și îl poți accesa de oriunde din lume. Cam acesta este modul în care poți gestiona tu și acesta este modul în care îți vei conecta CS TechBox la rețeaua de Wi-Fi și îl vei adăuga în contul tău, iar de aici rămâne decât să-ți personalizezi și să-ți automatizezi casa exact cum vrei tu. Aș vrea să-mi spui în continuare ce părere ai despre această operațiune, cât de complicată ți se pare, ce putem să îmbunătățim, scrie-ne în comentarii, dar noi credem că în maxim 3-4 minute vei putea face această procedură, iar în momentul de față vei putea să-și gestionezi boxul de pe local, inclusiv dacă nu ai internet și bineînțeles îl poți gestiona oricând din afara rețelei folosind cloud-ul CS TechBox. Cam asta este materialul meu, sper că ai aflat ceva nou, sper că informațiile de aici ți-au fost de ajutor, iar dacă vrei să vezi mai multe materiale ca acesta, îți recomand să te abonezi la canalul nostru, așa că apasă clopoțelul și apasă butonul de subscribe. Eu sunt Claudiu de la CS Tech, îți mulțumesc pentru o vizualizare, iar până data viitoare, numai bine! Baftă!